De mult timp căutați? Aproximativ o oră. A fost alertă în comuna Drăguțești. Zeci de persoane s-au unit să caute adolescentul dispărut, sperând într-o minune. În zona apa este destul de adâncă și periculoasă, chiar și pentru cei care știu să înoate. L-au căutat în râul Jiu, acolo unde au aflat că a fost văzut ultima dată. Un amic le-a spus că s-ar fi înnecat, dar nu l-a putut salva, s-a speriat și a fugit. Jiu, să știți că e foarte mare. Are zone unde apa ajunge la 4-5 metri. A fost anunțat târziu, nu știu de ce. De ce s-a întâmplat acest fenomen? I-ar fi găsit hainele abandonate acolo pe mal, dar pe el nicăieri. Orice apă care e destul de iute e periculoasă. De la baraj, când dă drumul la baraj, normal că e iute. Din păcate, scenariul cel mai sumbru s-a adeverit, iar băiatul a fost găsit fără viață de pompierii chemați în ajutor. Persoana a fost găsită la circa 400 de metri de locul indicat. Atât autoritățile cât și salvatorii au lansat apel după apel la responsabilitate. Au îndemnat oamenii să nu se mai scalde în locuri neamenajate pentru că își pun viața în pericol. În urmă cu nici 3 luni, tot în Jiu și-a găsit sfârșitul și un alt tânăr. După ce a căzut din barca în care se plimba, a fost luat de curenți și nu s-a mai putut salva.